pe care o vorbim. Gheorghe Sachi, născut acum 225 de ani, devenit matur și înțelegând problemele poporului său, ne-a lăsat moștenire o frază pe care fiecare ar trebui să o țină minte. O nație fără limbă nu mai este o nație. Acum avem rugămintea să depunem florile la bustul lui Gheorghe Sachi și după aia continuăm sărbătoarea noastră. Pardon. Acordăm atenția doamnei consul general al României, Leonora Moldovan, care a depus florile în omagierea lui Gheorghe Sachi. Pentru ea, la Putna, clopot bate. Pentru ea, mi-e teamă de păcate. Pentru ea e bolta mai albastră. Pentru limba, pentru limba noastră, pentru ea ninsori mai cern din spații, pentru ea puternici sunt Carpații, pentru ea e caldă bolta poamei, pentru limba, pentru limba mamei, pentru ea noi văruim pereții. Pentru ea mai sunt răniți poeții, pentru ea cresc florile visării, pentru limba, pentru limba țării. Dumnezeu, prima oară, când a plâns printre astre, El a plâns peste țară cu lacrima limbii noastre, o lacrimă în muzică, cuvintele regretatului și nemuritorului Grigore Vieru, îmbrăcat în muzica celor care pentru limba noastră și-au jertfit viața, Ion și Aldea Teodorovici.